Râsul întinerește. Am întinerit 2 secunde acum. Și să fim serioși, uitați-vă la mine, zici că am 60 de ani. Am o problemă, nu râd. Nu râd îndeajuns. Și stăteam să mă gândesc unde aș putea eu să râd așa, cinstit. Am avut mai multe variante. Stand-up comedy, TikTok, parcul cu copii, că pică ea pe jos și e amuzant. Dar varianta cea mai bună o să rămână pe vecie Facebook. Suntem pe Facebook, mai exact pe grupul Râs de Pognești. E un grup cu 415.000 de membri. Cum e posibil așa ceva? Grup oficial, foarte profesionist totul. Vai de viața mea. Îi extrem de activ. Uite, fix acum un minut Vasile Pap a postat ceva. Hai să începem. Vasile Pap spune: în afară de femei plinuțe, crăcănate și bătrâne cu corul mare, avem ceva frumos și sexy cu buzele normale și cu țâțilii cât o pară în grupul ăsta? Oh my god. Vai de capul meu. Oricum, Râs de Pognești se numește grupul, dar aici se agață. Aici domnii și doamnele se întâlnesc. Bine, hai să vedem ce au răspuns fetițele din grup. Avem, cum să nu avem, dar voi, în afară de pretenții, ce cacao aveți? Să nu uităm că bărbatul a inventat avionul. Vai de capul meu, Vasile, ce nenorocit e Vasile ăsta. Toate suntem cinașe. Wey, ni la el. Nebunesc cu capul. Vai, voi vă dați seama că sunt oameni care vorbesc așa? Repede ai apărut tu. Aștia Sprite. Depinde de portofel, gras și centimetri ai, sigur găsești. Bă, oamenii aceștia există, sunt oameni pe bune, mă. Ia uitați câte glume, să dăm pe una random. Asta. Dacă vezi în spital o asistentă cu termometru după ureche, înseamnă că într-un salon un pacient are pix un fund. Ok, să știi că m-a amuzat un pic. N-am să vă mint, am râs în interior. Ce e asta? Hei, e cu sunet. De minciuni, de politică îmi vine să vomit. Nu pot nici cum să vă înghit, că vă prefaceți că faceți, dar dracu să vă duc că nu faceți. Doamne, iartă-mă. Să pișă cățelul pe ciolacul. Ăsta nu știu exact ce face și doamne le fac acolo niște jacuzzi. Super. Dacă ea s-a măritat, înseamnă că și eu am o șansă în viața asta. That's just mean. Este deloc amuzant și te urăsc, Liviu. Bine, nu Liviu a făcut mema asta. O luat și el de pe alt grup de Facebook, dar totuși. Banul vorbește, dragostea trece. Se știe. Urât. Pentru cei care nu reacționează la postări, v-am făcut maică gogoși. Îmi vine să vomez. Da, mamă, care faci gogoși și le dai la puturoși. Mă, ce sunt oamenii ăștia, mă? Cine i-a învățat să scrie? Vai, mamă, ce țâțe are asta. Mai ce mi-a deblocat o amintire. Voi nu știți care sunteți mai tineri și n-ați folosit Facebook. Eu aveam un folder special cu imagini de astea. Nu existau gif-uri, cred că, și noi le făceam noi singuri. Și puneam pozele în comentarii la postări. Aveam una cu am râs. Era un râs. Aveam râs. Bă, dă-mă dreacu, faci tu asta? Acești oameni suntem noi când eram copii. Niște oameni de 50 de ani îs literalmente eu la 10 ani. Foarte fain. Simt miros de vacanță. Oho, sigur că da. Aș pune-o pe story la Instagram pe asta. Campanie electorală, a zis cineva. La ce? Candidează Mr. Bean. Foarte fain. Avem un banc. Un polițist uituc. Polițistul, știți de ce v-am tras pe dreapta? Dacă dumneavoastră ați uitat, eu nu vă reamintesc. Corecto, așa e, Flori, corecto, ha. Ce-i mai rău, faptul că o femeie o distribui poza asta sau poza în sine? Bă, la bărbați doar la, știți voi, doar la aceea este gândul, la cum să dezbrace femeia. Victoria a reacționat. Doamne, iartă-mă, ce oameni interesanți, mă. Generația mea va decide viitorul planetei. Generația ta nu se poate decide dacă e băiat sau fată. 200 de like-uri. Hai că-s curios la comentarii aici, chiar-s curios. Generația ei plătește pensiile celor care au mai rămas din generația lui și nu numai. Să înțeleg că e bine. Nu știu, nu înțeleg. Să mă în mustața ta. Sincer. Bun. Să nu generalizăm. Nu toți suntem bolnavi. What? Na bine, bun. Important e să ai iPhone în buzunar. Foamea o mai reglezi tu din pâine și pateu. Nu prea a avut reacții. Andrei, mai încearcă. Dacă cineva te face să simți că deranjezi, fă-i o favoare și nu-l mai deranja niciodată. Inima frântă. Mare adevăr. Să trecem la lucruri serioase. Când ați frecat Nu, 17 comentarii, nu pot să cred. Au răspuns oamenii când au frecat. Nu pot să scot pe gură așa ceva, e groznic. Hai să vedem. Când ți-ai frecat și tu menta ultima dată? Eu zis că eu și-o freca menta. Mamă, bună asta, hai că ai zis-o. Nu înțeleg cum le-ar rosti, mă. Ce-i în gândul lor când le scriu? Că asta e foarte interesant. Eu când scriu ceva, dau de înțeles și cum aș vorbi chestia aia. Aici nu înțeleg nimic. Vrei să știi? Am 34 de ani de căsnicie. Și-o pus un plăcușor. Ești interesată sau doar curioasă? Vai, ești.
Ești curios? Of, doamne, ce întrebări pui. Flori pare că e activă tare. Florii deja au răspuns la multe. Și bărbații au nevoie de îmbrățișări. Ai de capul meu. Această îmbrățișare este cea mai pasională pentru ei. Uite de toate. Mă simt foarte intrus. Ce caut aici în lumea asta? De ce am voie să văd comentariile acestor oameni care se deschid internetului, vorbesc, își spun părerea? Avem o serie de colegi care postează numai cafele, dar eu nu mă găsesc aici. E... Viorel, ce? Viorel, ești bine? Mulțumesc pentru accept. O zi frumoasă. Aici ai pe înscris, mă. Ba nu, că eu nu sunt scris în grup. Mulțumesc pentru accept. O zi frumoasă, cu drag. Flori cea mai activă. De ce n-are badge? Alo, grupul, ce faceți la ora asta? Vă babardiți? Nebuniți. Am înnebunit de tot. Și Margareta a zis, da, chiar așa, expert al grupului. Mă simt prost că sunt aici. Mi s-a făcut pielea de găină pe picioare. Stăm la bere că e prea cald de babardit, ca să știi. De ce există cuvântul babardit și de ce l-am pronunțat deja de 3 ori? Babardit. Continui să-l pronunț. Vai de mine. Cum se numește solista? Aici am zâmbit. Am zâmbit un pic. Dacă ai ciocanul bun, te așteaptă femeia în drum. Ion Creangă. Ziceți, băieți, în comentarii, aveți ciocanul bun. Auzi tu să-ți închizi geamurile și să tragi obloanele pentru că nu-s curioasă cum te iubești cu bărbatul tău. Iar tu să-ți faci ochelari pentru că ăla nu-i bărbatul meu, ci al tău. Hai de mine și de mine. Mamă, deja am ajuns la rubrica bancuri. Hai să vedem un banc. Ion și Maria în casă. Mă, Ioane, mi-e frig. Pune o pădură pe tine. Tot mi-e frig. Și ce vrei, muiere? Păi, tata, când zicea mama că este frig, o lua în brațe. Și de unde să-l iau eu pe tactul la ora asta? Ok. Iubito, la alt fel de păsărică se referea fotograful. Bă, cred că scada din viață în ritmul ăsta. Nu râd, îmbătrânesc. Ai făcut vreodată dragoste la serviciu? Ferească Dumnezeu, sunt gropar la cimitir. Doamna Teodora a postat destul de multe cu tentă senzuală. E interesant. Caut o femeie care nu-și mai iubește bărbatul. Îmi pare rău. Cred că nebunesc ușor. Dacă nu mai poți să o ridici în brațe pe muierea ta, să nu îi zici că s-o îngrășat. Mai bine spune-i că ți-o slăbit ție puterile. Trăiești mai mult. Așa e. Asta e adevărat. Like. Ce asta, mă? Vecine, dragă vecine, uită-te când vrei la... Cât mai am de așteptat? Depinde ce aștepți. Unii așteaptă autobuzul într-un dulap, alții așteaptă trenul într-un copac, dar tu sigur aștepți ceva de la croitorie. N-am înțeles nimic, Corneliu, dar cred că a fost smart. La doctor, ați avut experiențe homosexuale vreodată? Eu, da, de 2 ori. Odată când am luat un credit de la bancă și a doua oară când am fost la vot. Ce? Nu înțeleg și nu e nimeni aici să-mi explice. Nu știu ce faceți voi, dar eu azi toată ziua trag mâța de codă. Ce-i vorba asta? Ce înseamnă că tragi mâța de codă? Nu faci nimic? Asta pentru că ești mic, cu chit crești, cu atit probleme le cresc. Lasă mita, învață să faci ceva cu viața ta. Ăsta crede că posta bebelușul, mă, Dumitra. Eu cred că Dumitra crede pe bune că posta bebelușul ăsta. Că programul lui că trage mâța de codă. Vai de capul. Doamne, vreau să Scufițo, nu ți-e frică singură prin pădure? Nu, de ce să-mi fie? Ba, nu am să mi-o trag în place. Am iarăși pielea de găină pe picioare. Nu glumesc, o am mare. Nu vă arăt. Ce face grupul ăsta de Facebook din mine? Așa, Scufița, da? Doamne, nu. Vasile urlă șeful, dacă cumva nu știai, în timp ce muncești, nu ai voie să bei. Nu vă faceți griji, șeful, nu muncesc. Oh, asta e motivațională. Dezamăgirile au rolul lor în viață, te ajută să descoperi realitatea, să descoperi falsitatea, au zis Costel. Bun. De ce bărbatul îngenunchează când te cere de soție? Vorbește cu păsărica, nu cu tine. Nu știu zău cum o să-mi revin după clipul ăsta, dar e grele, bre, cum zice Costel. Atât Costel. Naiv gând acela să vrei să cunoști o femeie. O femeie nu o poți cunoaște niciodată. Costel STC. Și-o pus semnătura pe glumă. La fel este și cu bărbatul, dar nu vă vedeți voi. Stelian Oh, ăsta e bărbat, mă. Un bărbat înțelept. Luați aminte, e căsătorit, își respectă femeia cu siguranță. Stelian, te respect. Dacă citiți această postare, să știți că pierdeți timpul degeaba. N-am scris nimic interesant.
Așa e, cu asta cred că încheiem. Ne-a dat o subcentură, ne zice cât de fraieri suntem. Într-adevăr, dragi prieteni, dacă v-a plăcut acest videoclip, ziceți-mi în comentarii și mai intrăm pe Râs de Pocnești sau pe alte grupuri de Facebook. Nu a fost ușor, n-am să vă mint, a fost greu, dar poate v-am entertainuit, deși nu țin minte. Eu mă uitam în gol și sufletul mi-a părăsit corpul. Acum poate o ieși ceva bun după edit, rămâne să aflăm. Like, comentariu, subscribe și pun sârba, bă. Postez mai des ca pe vremurile bune să fie pace. Adio. Hai cu sârba, hai, joc!